odată biciclist. Mi-a luat mama BMX și după 3 zile fix mi-am rupt mâna foarte trist. Acum am la bloc cu puști și copilul e artist. Gen urcă cu bicla pe orice, un alt fel de alpinist. Și la fel ca el am văzut mult prin bucale și de-asta știu că sunt roți ce se învârt frumos în țara asta. Îl știu pe unul zis babu, peste tot figuri în aer. Termin a doua facultate acum că vestul nu e fraier. Și-a rupt soarele, coatele, boaștele, spatele. Taxul, prof de fizică, i-a zis uite legile, batele. L-a văzut fratele, zboară ca un HTV printre chartele. A fost la TV printre altele, hard de 77-le. Frate cu skate-ul și-ți arată cam ce vrei tu. Are flow în mișcare ca berea sau orice vrei tu. Și vin la Street Heroes în brigadă, să-mi băjesc de stradă. Ei sunt eroi străzi, toată lumea trebuie să-i vadă. Cine